în atenția tuturor locuitorilor din orașul Onești, în vremurile acestea foarte grele, Dumnezeu trimite un mesaj pentru toți locuitorii din Onești. Faceți-vă rost de Scriptură, de Biblie, pentru că mesajul lui Dumnezeu este transmis din vremuri străvechi. De 2000 de ani oamenii lui Dumnezeu strigă: pocăiți-vă și întoarceți-vă la Dumnezeu. Observați cu ochii voștri lucrurile care se întâmplă în vremea aceasta, dar oamenii nu iau seama. Se uită și dau vina pe tot felul de lucruri, de înțelepciune omenească, de experimente omenești. Dar problema noastră, ceea ce izbucnește lumea întreagă, este din pricina păcatelor noastre, că de la origine se întâmplă lucrurile astea. Dumnezeu a vorbit și a spus: plata păcatului este moartea. Niciun om nu se poate dezvinovăți, pentru că Biblia spune că toți oamenii au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Tot ceea ce se întâmplă în lumea întreagă, pe întreg globul, se datorează mândriei noastre ca oameni. Pentru că am vrut să ne credem deștepți, am schimbat slava lui Dumnezeu cu o slavă deșartă, închinându-ne la animale, la copaci. Și Dumnezeu ne cheamă să ne întoarcem la El. Sfânta Scriptură spune: căutați pe Dumnezeu câtă vreme se mai poate găsi, chemați-L câtă vreme este aproape. Astăzi este ziua cercetării care, la oricare fi tu, în această zi Dumnezeu îți trimite mesajul acesta. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu în lumea că a dat pe singurul lui Fiu, adică pe Iisus, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Întoarce-te la Dumnezeu dacă vrei să trăiești. Chiar dacă nu vei fi lovit de epidemia aceasta de gripă, într-o zi tot vei muri. Și Dumnezeu îți spune: cum vei sta înaintea mea la judecată dacă nu ți-ai rezolvat problema păcatelor? Pentru că, în primul rând, originea tuturor bolilor și tot ceea ce se întâmplă în lumea noastră vine din pricina păcatului. De aceea Dumnezeu cheamă pe toți oamenii și spune: smeriți-vă, coborâți din mândria voastră, plecați-vă genunchii la crucea lui Iisus, care și-a dat viața pentru întreaga omenire. Omule, oricine fi tu, gândește-te la veșnicie, ești trecător de acest pământ. Într-o zi vei muri. Dar șansa ta de salvare este Iisus Hristos, pentru că El a murit pentru păcatele noastre. Dacă vrei să scapi de boală, dacă ești terorizat de problemele acestei lumi și de tot ceea ce se întâmplă în lumea noastră, Dumnezeu îți trimite un cuvânt de curajare în această zi și spune: omule, eu am pierdut controlul omenirii, toate lucrurile le țin sub mâna mea puternică. Și Domnul Iisus Hristos spune: veniți la mine toți și trudiți și povărați și eu vă voi da o dignă pentru sufletele voastre. Căutăm răspunsuri în locuri greșite, însă răspunsul avem în Biblie, în Cuvântul lui Dumnezeu. Dar cine să citească Biblia? Că oamenii sunt interesați să stea pe Facebook, pe rețele de socializare. Și Dumnezeu ne cheamă să citim Scriptura, pentru că de acolo pleacă originea păcatului și tuturor lucrurilor care se întâmplă pe acest pământ. Așa că oricine fi tu, omule, care stai în casă închis, terorizat de problema acestor lucruri care se întâmplă pe pământ, Dumnezeu are soluții pentru viața ta. Dar smerește-te și coboară la crucea lui Iisus. Începe să genunchezi înaintea Domnului în rugăciune, pentru că de mulți ani Dumnezeu te cercetează. Nu ți-aduce aminte aproape niciodată de când nu te-ai mai rugat. Dumnezeu a găduit lucrurile acestea, strâmtorarea aceasta pe pământ, pentru că Dumnezeu vrea să trezească oamenii la pocăință, pentru că sfârșitul este aproape. Și Dumnezeu nu vrea ca nimeni să piară, ci să vină toți oamenii la cunoștința adevărului. De aceea smeriți-vă, întoarceți-vă la Dumnezeu împreună cu familiile voastre, cu copiii voștri, chemați numele lui Dumnezeu peste casele voastre. Nu stați și tremurați în casă plini de frică pentru o simplă boală care a venit și pentru un virus care amenință întreaga omenire, ci temeți-vă că atunci când veți pleca de pe pământ, păcatele îți vor aduce moartea veșnică. Dar dacă ai rezolvat problema păcatelor, primind-L pe Iisus și jertfa Lui în viața ta, vei trăi veșnic în Împărăția lui Dumnezeu.
dacă vei fi lovit de boala aceasta sau de cancer sau de sida sau mai știu eu ce, Dumnezeu are putere să-ți dea viață veșnică. Dacă te întorci la Iisus Hristos și primești iertarea lui Dumnezeu, va aduce pace în casa ta, vindecare. Se va instala neprihănirea lui Dumnezeu peste casa ta.